Pământească pierzându-o și neavând precum stăpânul capul unde ți-l pleca. Pe lemn, voievodule, ți-l-ai plecat de Dumnezeu iubitorule, mărturisind pe Hristos cel pe lemn răstignit. Închinate stăpânului, care într-o sfinț se odihnește, nici de cum te-a odihnit, ci capul plecându-ți-l și într-o tine Dumnezeu odihnindu-se, i-ai închinat și biserica trupului tău. Toată părintească rânduială primindu-o, botezătorului stăpânul capul grabnic și-a plecat. Și tu, voievodule, asemeni Domnului plecatul ți-ai creștetul, mărturisit pe Hristos mucenicule. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi. Nașterea trupească născătoarea stăpânului, într-o mutare ta la ceruri voievodului a fost. La ceruri mutându-se, într-o aceeași o stăpână a cerului, la împăratul solie avându-te. Lumină tuturora celor
Sfinților din curțile Domnului. Sfinților brâncoveni, rugați-vă pentru noi. Cele bune ca un tată voin pentru fii tăi și mărirea pământească de șartă văzându-o, de cerească slavă i-ai făcut părtași mucenicește, o voie vade al Domnului. Sfinților brâncoveni, rugați-vă pentru noi. De un lume, Constantine, slăvite cu Tatăl tău, pe pământ și de un scaun ai fost înțeleptule, și ca Tatăl tău mărturisit treimea de un scaun, iarăși cu Tatăl în ceruri petreci. Sfinților brâncoveni, rugați-vă pentru noi. Un unie pământească gătitul ți-ai, Radule, ci Hristos nestricăcioasă cu nună gătindu-ți-o. Pe aceea sfinte ți-ai ales să vite mucenice, nunta de aici lepădându-o. Sfinților brâncoveni, rugați-vă pentru noi. Înainte mergătorului Domnului sfetnice, ne-ai urmat prea înțelepte Ianache și creștetul, pentru legea Domnului ca el să vite mucenice, ți l-ai tăiat fericitule. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi. Născătoare a luminii fecioară, știindu-te întunericul din suflet de grabă alungă-ni-l, mijlocii stăpână la Hristos, iertare de greșeale robilor tăi ca un bun să ne dea. Cea cerească adăpându-o cu apă milos.
milosteniei și cu faptele credinței îngrijind, rodul însutițe mănătorului, omul cenicilor îndată prin seceriși ați adus. Lăsați-ați pentru dragostea stăpânului, celui de voie răstignit, și soții, și prunci, și maică, și surori, vrednici, arătându-vă vitejilor, de Dumnezeu care pe sine s-a deșertat pentru noi. Veșnic așezatul sau bisericii, de mâna ziditorului, precum candelele pline cu velen, sufletele care mucenicilor, ca înțeleptele fecioare pentru Hristos v-ați gătit. Trezește-ne, Stăpână, ridicându-ne din somnul greu al patimii, întunericul păcatului gonit, acoperă mântul tău și mila ta, ne depărtând prea milostivă de la supușii. Se zis a fiilor lui,
Și noi, o prea dulci mei fii, într-al împărătesei praznic și cetate aflându-ne, ceată să întocmim spre cinstirea mutării ei la viață, iar nu ca Iuda spre lepădarea de cel născut al acesteia. Veniți, dar, iubitorilor de mucenici, ceată adunându-ne și pomenirea lor săvârșind, acestora și noi să strigăm, bucurați-vă de Hristos, iubitorilor! Bucurați-vă de Hristos, iubitorilor! Sinaxar, în această lună, în ziua 16-a, pomenirea Sfinților Mucenici Brâncoveni, a Sfântului Slăvitului de Dumnezeu Încumnatului Voievod Constantin Brâncoveanu, a fiilor săi Constantin, Ștefan, Radu și Matei și a sfetnicului Ianache Văcărescu, care, împreună mărturisind în Constantinopole la anul 1714, în 15 zile ale lui August, prin sabie s-au săvârșit. Cu nună lăsând pe pământ Constantine, cu nună în cer ai luat mucenice. Intrare ți-a fost și ieșire din lume, a ușii cerești, strămutare la ceruri. Pridvor bisericii zidind voievoade, ca din pridvor la cer trecut ai din lume. Deșert ți-ai lăsat, Constantine, mormântul, a morții surpare și el arătându-l. Ție, voievoade, slujindu-ți Ianache, cu tine slăvite, petrece în ceruri. Al botezătorului nume Ianache, primind sfinte, și moartea lui ai primit-o. Slava lepădând împăratul pe cruce, la fel au făcut voievozii lui astăzi. Pe lemn v-ați plecat creștetul spre tăiere, celui pe lemn răstignit dându-vă jertfă. Cumpărăteasa, în mijloc de august, merg brâncovenii la Hristos împăratul. Pentru ale lor sfinte rugăciuni, Doamne, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Așa cum a zis, și nerușinându-vă de el înțelepților, în desfrânatul neam al păgânilor, împărățiți cu Hristos voievozilor de-a pururea. Încă de aici cu puterea Duhului, împărăția lui Hristos, în lăuntru vostru venind, slava și cununile grabnic voievozilor, ați lepădat fericiților, mărturisind pe Hristos, împărat și Dumnezeu și Stăpân. Ai voievodule, împăratului păgân, cu îndrăznire viteazule, mărturisind pe Hristos, împărat și Dumnezeu și Stăpân. Sfinților brâncoveni, rugați-vă pentru noi! Cum voi primi în împărăția mea, fără cunună împodobit, pe cinstit voievodul meu, zis ai Dumnezeule, punând înaintea lui, cu harul tău cununa cea veșnică, și pe cea veche lăsând pe cea nouă a luat-o de grav. Sfinților brâncoveni, rugați-vă pentru noi! Pe Dumnezeu văzând voievodule, la moarte dând pe Fiul Său, pentru noi cel unul născut, lui asemănându-te la moarte pe fiii tăi, i-ai îndemnat înțeleptule, precum Hristos fericiții plinind cuvântul Tatălui. Sfinților brâncoveni, rugați-vă pentru noi! Naștere dând după legea trupului,
pruncilor, dă-i celor iubiți, iubitorule de Hristos. Jertfă voievodule, i-ai adus lui Dumnezeu, ca Avram înțeleptule, pentru viața de veci, Constantine, iarăși născându-i pe el. Sfinților brâncoveni, rugați-vă pentru noi. Fiilor tăi, prea dulci voievodule, capul tăindu-se văzând de securea păgânilor, inima și sufletul cumpliții s-au sfârșiat, ca lângă cruce Maicii Stăpânului și mergători înainte pe dâșii la Hristos i-ai avut. Că Sfânta Născătoare de Dumnezeu mântuiește-ne pe noi. Trupul voin, Stăpână, să ți-l îngrop în valea lui Iosafat, în grădina Ghețimanii. Semn prea deslușit ai dat nouă celor ce scântăm, că milostiv pe Domnul vrei să ni-l faci, când judeca va Fecioară aici tot neamul oamenilor. Nerușinate pentru noi. Largă este calea
ușa către pieire și strântă este poarta către viață și calea. Pe cea strântă intrând, voievozii tăi Hristoase cu harul tău, viața de veci au aflat-o fericiții. Domnul ascult în poruncile sale, aflat ai Constantine, ținând poruncile sfinte, și să-l aflu și eu pe acesta împlinindu-ne rogute, la el mijlocit pentru mine mucenice. Sfinților brâncoveni, rugați-vă pentru noi. Casa sufletească zidită având-o pe piatră înțelepților pe Hristos întărită, și venind peste ea al ispitei pupoi mucenicilor, rămasa întreagă nimic neclătinând-o. Frate-mie și Maică jăită ai Hristoase, acela care ține dumnezeiasca poruncă, auzindu-te dar brâncovenii și credința ținându-o, rudenia ta dobândită milostive. Legea creștinească ținând voievoade și creștetul tăindu-ți pentru Hristos Constantine, îndrăznire având împăratului ceresc, pomenește-ne, sfârșit creștinesc, mijlocindu-ne slăvite. Slavă Tatălui și cântare curată să aducem cu frică, trăimi după fețe, iar după fire unimii. Pe cuvântul născut și pe Tatăl născător și pe Duhul Sfânt, din Tatăl pur ce să udând întru toți vecii. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Pacea ta, Hristoase, trimite de grabnic, primind prea milostive a Maicii tale sorire, și a Sfinților tăi, voievozi și mucenici, Dumnezeule, iertându-ne, Doamne, mulțimea de păcate. Să lăudăm, bine să cuvântăm și să ne tot puternic al lui Dumnezeu.
sprâncovenească, mucenicească ceată, cu toții lăudând-o cântare să-i aducem. Pacea lui Hristos avându-o și strântorare prin lucrarea vicleanului, venim peste voi, ați îndrăznit înțelepților, pe Hristos mărturisind în priveliște și lumea biruind-o, împărățiți în veacul veacului. Azi pe brâncoveni slăviți pe voievozii și mucenicii noștri să-i cinstim părână. Trupul spre viața veșnică, Mântuitorul vouă dându-și sfinților, asemeni și voi, Mântuitorului creștetul, vi l-ați dat de Hristos iubitorilor, și slava nezidită ați dobândit-o fericiților. Azi pe Macabei legii de săvârșite, a mielului cinstindu-i, să-i lăudăm cu toții. Capul pentru legea Domnului, ca Macabei va stăia brâncovenilor. Capul șarpelui, celui viclean și trufia lui, și momeala bărbătește călcându-le. Și raiul și cununa, neveștejită moștenindu-le. Mare îndrăznire sfinților, către Hristos ați câștigat voievozilor. La El mijlocim, neîncetat izbăviți-ne, de vrăjmașii nevăzuți și de cei văzuți. Iertare de greșeale, de la Stăpânul dăruindu-ne. Izibitorul mucenicia voastră, slăviților cu luna veșnică făcută. Calea săvârșit vitejilor, mucenicește și credința ținându-o. Mucenicilor, celor de mult brâncovenilor, ați urmat și bărbăției acelora, cu care mântuire de la Stăpânul mijlociți-ne. Maicii preacurate, cinstindu-i adormirea, brâncovenească aceată, cu ea la cer se mută. Celor ce cu râvnă sfinților, după dreptate vă cinstim pătimirile, pomenindu-ne Mântuitorului pururea, izbăvire din toate nevoile, și râvnă către Domnul și sănătate dăruiți-ne. Astăzi preacurată la Fiul tău trecut, ai mântuindu-te cu slavă din moarte la viață. Urui către Domnul mâinile, spre mijlocire preacurată ridică-le, de grabă alungând învârtoșarea din suflete celor care stăpână te laudă. Fecioară nescăpare de Dumnezeu mărturisindu-te. Pruncoare când aflându-se Constantin voievodul, dumnezeiasca pronie l-a scăpat de la moarte, a se lăsa învățându-i voice.
miluiește cu fiii săi, fericită moarte mucenicească și toată sfința neamului și-o strămută la ceruri. În ghicitura legii vechi, petei când Macabei, mucenicește pentru ea, au răbdat omorâre, iar brâncovei Lord.
pentru organizarea unui festival. Dintre cele mai activi care se fac este spațiul de la care se doresc a fi invitat.